ai doar avantaje cu statistică și probabilități. Pentru că ai și timp, te bazezi pe niște date exacte, nu iei decizii pur și simplu. Blochezi cumva cea mai mare problemă în trading și anume emoțiile. Exact. Disciplina. Fear of missing out. Exact, nu mai există chestiile astea, știi, ce fac acum? Să deschid acum, e suport ăsta, dai pe 5 minute, vezi sell, dai pe o oră, după ce ai intrat, era buy, stai să ies din tranzacție, mulți stop loss-ul, măresc take profit-ul, măresc stop loss-ul, închid tranzacția, se duce, nu se duce, am luat decizie bună. Mai stai, te mai auzi după 10 minute, nu, că sigur am greșit, că uite, pe 4 ore cum era. Și eu am trecut pe acolo. Tu ești în goana aia, că băi, am intrat în program, au trecut atâta timp, trebuie să fac bani. Și goana aia te face să riști foarte mult, să folosești o strategie care nu e optimizată destul. Și uite așa, rămâne roata aia șobolanului, dar așa e chestia asta, băi, nu mai ai presiunea aia pe tine, că deja ai o strategie, funcționează, nu te încurcă cu absolut nimic, că e un robot, deci nu te încurcă cu absolut nimic, nu e ceva extra pe care trebuie să-l faci. Nu contează absolut deloc ce faci în momentul de față, care e cariera ta, poți ajunge să faci tot ce-ți dorești cu ajutorul tradingului, nu ai nevoie să fii privilegiat, nu ai nevoie să ai bani dinainte, totul se poate în domeniul ăsta de la aproape zero, să zic așa, că end of the day avem nevoie de bani să investim, dar sumele nu sunt atât de mari încât să conteze foarte mult câți bani ai ca să reușești, da? Poți începe de la un job normal, de la o carieră normală, încet, investind, prima dată în educația ta, poți să ajungi la nivelul de a fi full-time trader și chiar mult mai înainte, și anume să devii mentor și să-i ajuți și pe alții să meargă pe drumul tău. Cine sunt mentorii din Academia Trading Busters? Ce fac mai exact în fiecare zi și cum ajută oamenii care vin alături de noi? M-ați întrebat de foarte multe ori care este programul, să zic așa, al unui mentor prezent în Academia Trading Busters, așa că aici, alături de mine astăzi, îi am lângă mine pe 3 dintre mentorii din Academie, 2 din România, Marius și Barna, și Ibis lângă noi din Latvia. Urmărește videoul până la capăt și vei afla exact ce înseamnă parcursul în programul de mentorat. Haideți să începem prima dată cu întrebarea în română pentru Marius și pentru Barna. Băieții, spuneți-ne puțin despre voi, cum vă cheamă, de unde sunteți, de când v-ați apucat de trading și cam care a fost parcursul vostru să ajungeți în punctul în care sunteți acum aici la Trading Busters. Salutare, mă numesc Barna, am 29 de ani, sunt din Târgu Mureș, am dat de trading în 2020. În 2021 am cumpărat primul meu curs, care a fost un eșec total, stop loss după stop loss după stop loss, analize, nu mergea nimic, după ce am dat de tine, George, și de acolo s-a schimbat totul și sunt pe drumul corect. Perfect. Dacă vreți să știți că avem și un interviu cu Barna din perioada când el era student doar în Academia Trading Busters, puteți să mergeți pe canalul de YouTube și să-l vedeți acolo cap-coadă, este foarte interesant, ca să vedeți și mai precis parcursul lui de la 0 până în punctul în care îi învață și pe alții. Marius? Mă numesc Marius, sunt din București, am început prima dată tradingul în 2020 cu eToro, cu investiție pe termen lung și după am vrut să mă implic mai mult în procesul de tranzacționare, am încercat diferite moduri, concepte de trading, după care am descoperit Academia de Tranzacționare și de acolo, pas cu pas, am ajuns în punctul în care suntem astăzi. Super, da. Marius e cu mine de când era proiectul, de când eu aveam proiectul strict pe România, Academia de Tranzacționare. După asta a luat naștere, după Academia de Tranzacționare, am văzut că se pot ajuta foarte mulți oameni sunt puțin pierduți în domeniul ăsta, cum și eu am fost la rândul meu. Marius e încă de atunci cu noi. După a urmat ascensiunea asta la nivel internațional cu noul proiectul Trading Busters. Ibis, tell us a little bit about yourself.
Where are you from? How old are you? How has been trading? And how did you got in this place right now? As everyone knows, my name is Ivis. I'm from Riga, Latvia, and I started trading 3 years ago. But I got into this domain just from my corporate job. I was working in a bank. I was doing a lot of investings, and since you start to invest more and more, you start trading, and I got to know trading takes a lot of time, and I need to learn how to do it more efficient. And the way I got here was through the mentoring. Mentoring was so great, but then I was looking even forward how it would be to be other side and to be a mentor myself, since I like this so much, and I got my time freed up more, because the concept we are trading here is absolutely great. You have more free time and you have to do something with it, and the best thing to do is help others, and this is how I'm here. And yeah, that's pretty much about how I got here to this place right now. Thank you for sharing this with us, Ivis. And guys, as you can see, it doesn't really matter the career you are doing right now. If you want to do full-time trading with statistics and probabilities, it can be the way that will lead you to the point where you can be a full-time trader, and even further that, actually teaching other people how to trade. Thank you, Ivis. După cum spuneam, și în engleză, haideți să trecem și în limba română. Nu contează absolut deloc ce faci în momentul de față, care e cariera ta. Poți ajunge să faci tot ce-ți dorești cu ajutorul tradingului. Nu ai nevoie să fii privilegiat, nu ai nevoie să ai bani dinainte. Totul se poate în domeniul ăsta de la aproape zero, să zic așa, că end of the day avem nevoie de bani să investim, dar sumele nu sunt atât de mari încât să conteze foarte mult câți bani ai ca să reușești, da? Poți începe de la un job normal, de la o carieră normală, încet, încet, investind, prima dată în educația ta, poți să ajungi la nivelul de a fi full-time trader și chiar mult mai înainte, și anume să devii mentor și să-i ajuți și pe alții să meargă pe drumul tău. Ce înseamnă să fii mentor în Academia Trading Busters? Cum ai ajuns pe alții și cam care e rolul tău în Academie? Haideți să vedem cuvinte cât mai simple, cât mai pe înțelesul tuturor. Let's start. Ca să fii mentor în Academie, eu mă gândesc la asta ca un rol foarte important, că trebuie să ajut oamenii să treacă cât mai ușor prin ce am trecut eu. Am avut multe greșeli, de fiecare dată am spus, nu-i bani, știu eu mai bine, fac așa, nu ascult de nimeni de cursul pe care l-am cumpărat. Și în Academie, ca și mentor, încercăm să învățăm oamenii să nu facă aceleași greșeli. Eu am făcut greșeala respectivă. De ce să facă și el greșeala respectivă? Pot să învețe din experiențele noastre. Cel mai important. Despre asta e vorba. Da. Să ne predăm experiența, ce și cum funcționează și ce nu. Cum simți asta, Barna? Nu știu, îți place să faci asta? Nu îți place să fii mentor? Îmi place. Chiar dacă nu-mi plăcea, nu ziceam că vreau să fiu parte. Asta e un punct pe ei, să știți, da? Pentru că bani faci din trading. Dar ca să fii mentor, trebuie să ai chestia aia, să vrei să vorbești cu oameni, să vrei să-i ajuți, să vrei să-i cunoști, să le înțelegi poveștilor. De asta să fii mentor nu e vorba doar despre a face mai mulți bani și din serviciul ăsta, ci pur și simplu pentru a-ți dori să cunoști cât mai mulți oameni, să înveți povești. Exact. Cred că ai observat ce fel de oameni întâlnești. Da, o grămadă de oameni. Da, atât în partea bună, să zic așa, în sensul bun al cuvântului, dar și în sensul mai puțin bun, dar cred că cel mai bine se simte atunci când oamenii care vin fără speranță, poate chiar puțin mai aroganți, că știu ei, la final să vezi că efectiv va ieși de fapt cum le-ai explicat tu și chestia aia, bă, așa e, știi? Exact. Marius, spune-ne
Spune și te rog, hai să mai repet încă o dată întrebarea. Ce înseamnă să fii mentor în Academia Trading Busters? Practic, care este rolul tău în momentul de față? Cum ajuți cursanții? Marius, pe de altă parte, este primul mentor din Academia Trading Busters. Deci e locul perfect pentru tine dacă vrei să ajuți oamenii, să creezi impact pentru în viețile lor, că despre asta e vorba. Pornești cu unii de la zero și după îi vezi, practic, având succes. Asta e cel mai frumos sentiment pe care îl capeți la final, e faptul când vezi că oamenii au succes. Că, practic, ăsta este și rolul tău. Ca tu să-i faci pe oameni să aibă succes. Sunt momente și momente, bineînțeles, sunt momente bune, momente mai puțin bune, dar dacă ar fi să le cântărim, să le punem în balanță, clar, momentele mai frumoase le contrabalansează pe celelalte. A fost foarte interesant toată călătoria asta până în momentul de față, lucrând cu sute de oameni, diferite culturi, diferite continente. A fost extraordinar. Asta Chiar a fost. Da, am rămas prieteni cu foarte mulți oameni, încă mai discutăm, mai vorbim, păstrăm legătura, dacă au întrebări, îi ajut, bineînțeles, oricând. A fost o experiență care m-a schimbat mult, chiar m-a schimbat și m-a dezvoltat foarte mult. Despre asta e vorba, să fii și mentor, nu? E vorba oamenii pe care îi cunoști. Eu simt când m-am dezvoltat de când am început proiectul ăsta Trading Busters, vorbesc cu atât de mulți oameni și bine spus, cu oameni din întreaga lume, efectiv, din întreaga lume, oameni fel și fel de industrie, da? De la mic la mare, să zic așa, da? Milionari, zeci de milioane și așa mai departe, și oameni care încep de la zero, știi? Nu știu, e unul ador sentimentul ăla când vezi că vorbești și cu ăla și ăla încearcă, și ăla încearcă, și ăla vrea mai mult, și ăla vrea mai mult. De multe ori oamenii nu vin aici doar să facă bani, ci pur și simplu pentru a se dezvolta, a învăța ceva nou, a fi la curent cu ce se întâmplă. Au bani din alte industrie, au cariere de succes. Avem toate categoriile de oameni mentorat. Avem oameni, nu știu, politicieni, avem actori. Deci toate categoriile sociale de oameni sunt în program. Exact. Și oameni de la zero, oameni care fac asta, au venit aici să facă strict, vreau să fac mai mulți bani. Și nu știu, asta mi se pare chiar wow, să-i vezi că toți într-un final au aceeași gândire, toți sunt vreau să fac mai mult și mai mult, să învăț, chiar dacă nu vorbesc despre bani, ci pur și simplu să acumulez mai multe informații. So, Ivis, what has been to be a mentor in the academy, and what is your role and how you are helping the people that join us? Yeah, to be a mentor is high responsibility, and it's not like obviously you have to love the job, otherwise it's impossible. Love the industry, you cannot do this otherwise. Yeah, you cannot do it for some extra money. There's absolutely no It has to be your passion, and also you have to like to talk with other people, to teach them. And I think I'm as other mentors. My role is to help as many people as I can to achieve this. It is possible. The biggest difference is basically our input in this, because it doesn't matter the background you come from, as long as you actually want to do it. And many people they don't know what to start with, and this is where I come in, and I'm showing the steps, how are you going to do it, step by step, not really forcing to know you everything already, because that's the reason you're here. Obviously you might not know everything, even though you do know everything, it might be wrong things, you know. And especially that it's a new trading concept. That are actually the most problematic members in the academy are actually people that believe that they know everything. Yes, exactly. Correct me if I'm wrong. Yeah, there are some people that are trying to force their own trading concepts that obviously don't work to challenge me as a mentor, and this is where you have your experience, and you showed this with the results, with the consistency. Over time they might get some lucky periods, but with over time you are gonna still beat them, and this is my job. I'm not saying my job is to beat them, but to show what it looks like to be a professional trader using the systematic approach, mathematics based. I'm like a role model, and that's what I'm trying to maintain, a high level, and showing everyone that it is possible with a lot of work.
That's why it's important, as a mentor, as you said, you have to be a role model, people will come up like as you can saw, with 1,000 different ideas. Oh, it's better like this. Oh, it's better like this. As me, I get a lot of questions. Oh, George, why you don't make this strategy better? Talking about like Buster strategy, which like a lot of people using in Buster signals. Yes. Why you don't make it better? Why let's change this? Maybe we can change this. That's a hard part of being a mentor. Yeah, I mean, like when people come up with 1,000 ideas and you have to say no. Or just pick one of that. Yeah. You can't do all of Yeah, them. it's this it's where you need to be disciplined and make people understand that they are here to follow what we are doing. We are doing everything as correct as possible, and for them to be able to achieve what we achieve, they also need to do it in our way. That's why we are here as mentors, to help them just to follow our step. Care este primul pas pe care un cursant îl face când intră în Academia Trading Busters? Începutului, cred că asta este o întrebare pe care foarte mulți oameni care ne urmăresc o au. Cum începem? Ce se întâmplă după ce am intrat în program? Primul pas este despre întâlnirea introductivă pe Zoom, unde pur și simplu ne prezentăm, vedem cu cine stăm de vorbă, vedem de la ce nivel plecăm cu fiecare persoană în parte. După această etapă le prezentăm parcursul, cum va arăta parcursul în programul de mentorat, ce au de făcut, cum vor arăta temele, eventuale nelămuriri sau întrebări care vor apărea pe parcurs. Le spunem despre disponibilitatea noastră, că suntem disponibili să ajutăm când au nevoie, suntem acolo, suntem prezenți. După ce le-am explicat tot parcursul despre teme, când urmează temele, pentru că e foarte important să știi și când încep la prima temă, la a doua temă și la ultima temă. Adică totul e pas cu pas. Da. E făcută o structură în toate chestiile astea și din punctul meu de vedere, acest meeting de cunoaștere e unul foarte, foarte important. E foarte important, pentru că atunci decidem de la ce nivel plecăm cu fiecare. Pentru că sunt și Exact. începători și automat abordăm situația diferit. De exemplu, cu începătorii avem și un curs gratuit de începători. Prima dată îi îndrumăm către cursul gratuit și după începem cu primele 3 module. Exact, pentru că dacă nu știi exact unde e omul, unde e persoana respectivă la momentul respectiv, riști să pierzi foarte mult timp. Celui care poate are prea puține informații sau chiar zero, că foarte mulți oameni încep de la zero, atât din România care se alătură, cât și din afară. Chiar Alexander Vogel, a fost puteți să mai interviu, cred că e la Marius. A început de la zero, știi? Și asta e chestia, dacă nu știi exact unde e omul, nu? Adică nu știi cum să începi și poți pierde, uite așa, săptămâni sau poate chiar o lună și mai mult încât figure it out de unde să începem. Dacă are zero și îl trimis direct la chestiile avansate, s-a făcut totul praf. Dacă e deja avansat și dai cursul de gratuit, începe poate cu o frustrare omul și chestiile astea contează, știți, frustrări mici, lucruri care e bine să începem cu bine. De asta acest meeting mi se pare că rezolvă foarte multe lucruri și în primul rând cunoașterea. Când ne cunoaștem, vedem cine suntem. Barna! Cum a zis și Marius, începem cu prima întâlnire, dar unele situații studenții au acces prima dată la modulul de mindset. Să vină cu mindset corect, nu că hai că eu de luna viitoare vreau să fac 10.000 să viseze avioane. Acele așteptări nerealiste care industria le prezintă. Asta e. Exact. Și după le prezint eu planul pas cu pas și nu sărim niciun pas, că este structurat corect, că nu vrem să ajungem din A în Z, A, B, pas cu pas, treptat totul. Iar asta e o problemă, poate să le spunem și urmăritorilor, câte situații am avut în care oamenii au venit că eu am experiență și nu doar din România, ci efectiv de oriunde din lume. Eu am experiență, eu nu pot să fac asta, că eu știu deja asta, dă-mi acces la modulul următor, eu nu fac teme, eu nu fac asta, nu? Dar nu există. Fie urmezi
planul nostru e nu mai intri. N-are niciun rost. Cum zici, bă, gândiți-vă cât de ușor e pentru noi să zicem, da, ia treci prin tot. Ar fi mult mai ușor. Exact. Pentru mentor, da, gândiți-vă că câteodată trebuie să stai să nu te cerți, că nu te cerți, și pur și simplu să acele argumente de ce e bine să urmezi asta, oamenii se mai frustrează, dar cel mai important e mulțumirea aia de la final. Bă, e bine că nu m-ai lăsat să trec prin toate, că altfel nu înțelegeam nimic. Da, de asta e important acest prim meeting, să ne cunoaștem, să vezi parcursul, să scapi, după cum a zis și Barna, prin acel curs de mindset care este gratuit pentru absolut toți oamenii din program, unde eu explic parcursul meu în industria asta, fac asta de peste 12 ani acum și tradingul nu este doar despre grafice, și voi. Tradingul este despre viața de zi cu zi. Ce se întâmplă în viața de zi cu zi a ta și cum tratezi lucrurile au un impact foarte mare în ceea ce înseamnă tradingul. Ivis, tell us what is the first step that a member is doing when they enroll the program, and how everything is going, like step by step in the beginning. From let's say someone is going to join our program now. What's the next step? Yeah, so the next step usually it's getting the expectations aligned. That's like very important to understand the background. So usually I make introductory call where I just want to know a little bit more about the experience. Like the Zoom meeting. First thing, it's a Zoom meeting, yes, where we discuss all of this. Just yes, and it's very important to understand what occupation he's doing right now, because many occupations they really correlate a lot with what we have to do here. Some people are math teachers. He's very good at math. Some are programmer, developers. They have great potential in doing this because they have an analytical mind. You doesn't need to be any of this, because there are some people that are doctors. They join a mentoring program. They have done some trading, and I need to know what results did they have, what they do before, so I know where I should start. Should I talk what candle consists of, or I could go straight away into the sauce? And in the second meetings, I'm evaluating how good person is doing assignments, how detail oriented, because that's gonna backfire a lot if the accuracy is not there. He's like too much rushing or something. That's very important. And right in the beginning, I'm saying like all these things, little things that matter a lot in the long run. So these are the first things that I'm evaluating when a new student arrives, and that's I have proven this to be working very well. As seeing when you have everything aligned, it's just much easier to work with each other as well. Yeah, that's as you can see, that's the importance of start with the right foot, let's say. Yeah. Knowing each other is very important. Now, just guys, compare this, what Ivy says, with you buy an online course, and you start watching it. So look how important it is to know where you are right now. Are you a beginner? What's about your job? What's about your time? What's about your expectation? In this one-on-one meeting, the first meeting, we discuss all of this. So in this way, we are able to start correct. And there is no wrong or right. There are different people. We are all different at the end of the day. Depending on the industry that we've been activated in, on the job that we have, on the expectations. Why are we doing this? Do we want to make just money? Do we want to make some extra money? Maybe we just want to, let's see how the financial world is working. I'm not interested that much in making money, but more into understand this financial world. So you see the importance of, having a mentor, the difference between having a mentor and just get an online course. The mentor is there to ask, why are you here? It's very important. Some people don't even know why they're here. If they buy the course, maybe it's not for them. Here I can analyze, I can understand, asking the person the questions, how do you even learn? Maybe I need to talk with you different way.
There are so many. Lot there of are factors, yeah. So many factors that can basically dictating are you going to be successful at the end of the mentoring program or not. And you know, our job, let's say here, is to find the right path for every person. Because as you can see, you know, it's different ways for different people. Each and every person is different depending on... Since every mentor inside here are very deeply into trading, they know what the industry is inside, and they know, including me obviously, what it takes to be there. So I know what's in front of every student, what's the hard part, and I can prepare them. I'm not warning, I'm preparing them what it's gonna be like. Exactly, because the industry, it's literally full of shit, and like it's crazy. But this is a whole subject to discuss regarding the reality and the expectations in a domain. Thank you for the answer, Ivis. Cum am spus și în limba engleză, da? Vedeți cât de important e să începem cu dreptul. Dacă puteți să puneți puțin în balanță ce au spus toți băieții mai devreme, ce înseamnă să ai un meeting la unul, să cunoști persoana, să știi unde e în momentul ăsta, ce își dorește, cum învață, ce carieră aia, ce timp are, ce fel de om e, să-l dezvezi de anumite lucruri, da? Să-l iei, dacă e de la 0, luăm de la 0, dacă e de la middle point, începe de la middle point, dacă e avansat, începem de la avansați. Pentru că la fel de periculos e să-l pui pe un om care e la 0, să-l treci la avansați direct, la fel de periculos e să-l și treci pe un om care deja e avansat, să-l pui să lucreze de la 0, știi? Adică omul ăla începe cu frustrări, bă, dar nu pentru asta am intrat. Și dacă încep cu frustrări din prima, de asta trebuie discutat, trebuie înțeles. Gândiți-vă la astea și te duci și cumperi un curs online. Ia și învață. Dar nu te ții, în primul rând nu te ții. Ții și poate nu e pe înțelesul tuturor. Adică nu e problema că ăla care ți-a vândut cursul ți-a dat țeapă sau lucruri de genul ăsta, da? Nu-l termin. Nu termin și poate nu înțelegi. Adică e chestia aia, bă, nu înțeleg ceva aici. Până îmi dau eu seama... Așa a fost primul meu curs online. L-am cumpărat, l-am terminat, notițe singur. Când l-am terminat, ce trebuie să fac? M-am uitat în stânga-dreapta, habar n-am avut. Am crezut că n-am făcut ceva bine, l-am parcurs din nou, rezultatul același. Exact, de asta e... Având un mentor, e cu totul și cu totul diferit în a cumpăra un curs online. Pentru că vedeți importanța încă de la primul meeting. Deci nici măcar n-am intrat în discuțiile avansate, în meetingurile care urmează după. Vedeți importanța doar a primului meeting. Ce înseamnă asta să cunoști omul, să poți să îl ajuți, să-l îndrepți în direcția în care el vrea să se ducă. Haideți să vedem cum arată o săptămână normală ca și mentor la Trading Busters. Da? O săptămână, să vedem, nu o zi. Barna și Marius vin aproape zilnic la birou, chiar zilnic, cred. Săptămâna asta a fost în fiecare zi. Este joi astăzi. Ivis este cu noi aici la București pentru 2 săptămâni. Haideți să vedem, Marius, cum arată săptămâna, ce ai făcut săptămâna asta? Bun, deci, în general, pentru mine fiecare săptămână arată aproape la fel, pentru că mi-am organizat un program și știu ce am de făcut. Nu vreau trebuie să știu dinainte ce urmează să fac ziua următoare. Dimineața merg la sală, după vin la birou și de acolo încep. Mă organizez, văd ce am de făcut, cu grupurile de semnale, cu cursanții, văd exact unde am rămas cu fiecare în parte și reiau ca să știu exact ce avem de parcurs în ziua respectivă cu fiecare cursant. Răspundem la întrebări, ținem întâlnirile pe Zoom cu membrii din mentorat. Cu colegii o atmosferă incredibilă. Tocmai de-aia nu pot să stau acasă pentru că îmi lipsește atmosfera de la birou foarte mult. E o plăcere să fii aici. Adică de ce să stai acasă când poți să fii aici? Sau să fii în altă parte când poți să vii, să interacționezi cu colegii, să mai glumești, să mai râzi.
Adică e foarte plăcut. Gândiți-vă cum e să vii la birou, dar să nu fii obligat absolut deloc să vii la birou. Să vii pentru că îți place să vii. Asta încerc să zic. Asta înseamnă, băi, să faci în viață ce îți place, efectiv. De asta zic că să fii mentor nu e de ajuns doar să fii un trader bun. Da? Știi? Una e să fii un trader bun, dar ca să fii mentor, trebuie să-ți placă efectiv să fii aici, să faci brainstorming-uri, că discutăm despre strategii, despre proiecte, despre asta, despre dezvoltare, despre fel și fel de lucruri. Cred că discuțiile astea sunt efectiv în fiecare zi în birou, da? Barna, spune, cum arată o săptămână pentru tine? O săptămână, cam cum a zis Marius, toate încerc să fie la fel, să avem o disciplină. De dimineață, primul lucru, mă duc la alergat sau la o plimbare. După ce vin în birou, primul lucru, verific calendarul cu cine am întâlniri. După avem întâlniri noi între mentori, discutăm brainstorming. Și între timp încep meeting-urile cu studenții, răspundem la mesaje. Dacă mai avem un pic timp liber, mai băgăm un FIFA sau mai jucăm un șah. Programul nu e fix. Avem un program flexibil, cum e aici Ivis. Săptămâna asta am fost cu el la Terme să mai vadă ceva din București. E super. Super. Da, după cum vezi, da, nu e un program anume, dar ceea ce încercăm foarte mult și reușim, să ținem întotdeauna meeting-urile când sunt programate, să vorbim cu oamenii și cu toate astea, da, din nou mă repet, e un job care fiecare dintre ei ar putea să-l facă de absolut oriunde, dar asta înseamnă să îți placă ceea ce faci. Ivis îl convinge să se mute și el la București de anul viitor, strict pentru atmosfera asta de birou. Cum poți să discuți despre strategii față în față, când iei tabla și începi să pui, să desenezi condiții, schimb, e altceva. Poți să facem chestiile astea și pe Zoom cu Ivis, dar aici în birou e cu totul și cu totul o altă atmosferă. Ivis, tell us about how a week looks for you. As an example, how let's say how this week was for you, and maybe how it's a week in Latvia. Yeah, first of all, I want to say that this it's 100% location freedom. You can do this from anywhere on Earth. In my case, I live in Latvia, and occasionally I come visit my colleagues here in Bucharest. Absolutely great atmosphere here. Comparing the two different work styles is when you come to the office, you talk every day. Sometimes you get into difficult situations and you don't have to think about them alone. You can instantly, while you had it in your heart or any emotion or difficult situation, you can not only emotional support, but already you have like a solution ready. Since Marius is very experienced as a mentor, we all are traders here, but mentoring is another skill that you have to need how to explain how to work with people. And that's something you can grab, especially when you come to the office and talk. Just like this, you know. Yeah, That's like you ask the question now, and you get the answer and the support, and you know we can brainstorm on that, and we can get out perfect solution for perfect solution every situation as well. in a very short time. Yes, usually I start with my in the morning I start with answering most easiest messages, so I get everyone that asks something, they value the response rate. The quicker you answer, you get it out of the way, and obviously the student is absolutely happy to receive the answer. Many times I get many students from different parts of the world, and obviously they, like an example, we have students from USA, Australia, and when they stop, they come home from their 9-to-5 job, it's at my time zone 2 at night. So we cannot make any Zoom sessions at this time. Obviously, we are going to schedule a Saturday or Sunday when they are off to work. I find the time as well. So we tailor-suit the approach for everyone, understanding their needs. And sometimes this work is very dynamic. You make your own schedule. I like that very much because I'm a trader myself. I'm blocking some slots that I'm trading. Then I'm opening the slots where I am 100% available, full energy to explain everything. And every day is different. It's not like the same. The same part I keep is answering as quickly as I can, because I know that
they value this a lot. And It's important, you know. I mean, the easiest way to grow in the program as fast as possible is to get the answers when you need. That's the difference having a mentor and watching an online course. You watch the online course and what you do, are you emailing that person or send a message on Instagram and, oh man, how is here, these examples? When, you know, with a mentor you can ask, and maybe you don't get the answer, as I was saying, the same hour, because maybe it's the different time zones and so on, but you'll get it the next day. So, you know, everything it happens quite fast, especially that people, if you don't know the answer for a question, maybe you will do mistakes that will cost you money. So exactly. So some questions are not that simple. They require analysis. Like, let's see what was wrong in this assignment, and that takes a lot of time, like to understand what he was thinking doing this, and to explain. And you can see right away, because the most common are really repeating. Thank you for sharing this, Ivis, guys. As you can see, you know, it's dynamic, everything. But end of the day, you need to enjoy what you are doing, because if you don't enjoy to be a mentor, to talk with people, it will be quite hard, because as I will say, also the people in the program, they have, you know, full-time careers, you know, not just jobs, and it's quite hard to find the time. So because we are very flexible, as you can say, if you cannot do it in the middle of the week because maybe from Australia, from USA and so on, we can find the middle way. No worries, like 1000% we will find the middle way to be also okay for us, because also the mentors has a life, you know, is good traders life and so on. So it will be all the time a respectful way to find that way to be all right for everyone, and each and every time everything works perfect. După cum ați putut vedea, din câte a zis și a spus și Ivis, faza cu cursanții de pe diferite fusuri orare, pentru că avem cursanți din Statele Unite, Canada, Singapore, Australia și așa mai departe. În Europa e puțin mai simplu, cursanții din Europa, mai ales de aici din România, că avem același fus orar, dar avem cursanți din întreaga lume, chiar Barna și Marius vorbim acum în română, dar majoritatea cursanților lor sunt din internațional, la fel, în totalitate la Ivis sunt din internațional pentru că vorbește doar engleză, dar găsim soluții, da? Cum a spus și Ivis, multe persoane poate au joburi de la 9 la 5, ei sunt în America, la ei perioada în care pot face asta poate e la 3 dimineața ora noastră. Acum nu o să ne trezim la 3 dimineața să facem asta, pentru că, din nou, mentorii au o viață, nu sunt aici să fie biciuiți și toate cele, nu asta promovăm absolut deloc, dar nici nu lăsăm lucrul ăsta la voia întâmplării. De asta, dacă există posibilitatea, dacă există problema asta, să zic așa, putem să facem meeting-ul pe weekend, putem găsi soluții, adică în atâția ani de zile, de fiecare dată s-a găsit soluții și nu a fost niciodată probleme, da? Respectându-ne unii pe alții, întotdeauna găsim cea mai bună soluție pentru a avea meeting-urile când trebuie, câte trebuie. Acum, o întrebare pe care foarte mulți o așteptați. Ce înseamnă în practică tradingul bazat pe statistici și probabilități? Cum este el diferit de analiză tehnică, smart money concept și toate lucrurile astea care necesită analiza pieței, nu știu, suport, rezistență, fel și fel de head and shoulders, toate astea, că toți ați tranzacționat așa la început, siguranță e o întrebare acolo pe buzele celor care se uită la noi. Dar în termeni practici, pentru că de fiecare când auzi statistici și probabilități, zic, bă, George, nu sunt așa de deștept, bă, stai un pic, nu e chiar așa, ok? Hai să vedem. O să încep eu. Pe scurt înseamnă libertate. Dacă aș putea să pun cât mai scurt, cât mai la subiect, la punct ochii, punct lovit, este practic libertate. Pentru că folosind acest concept de trading, știi când trebuie să intri în piață, știi când trebuie să ieși și practic să plasezi ordinele durează maxim 10 minute. Pe când cu modalitatea clasică de tranzacționare, analiza tehnică și alte concepte,
durează foarte mult timp, pentru că este necesar să stai în fața graficelor, să analizezi, să iei decizii. Deci e vorba de subiectivitate, ceea ce aici nu există. Totul este 100% obiectiv și este bazat pe statistică și probabilitate, adică pur și simplu... Date. Pe date, exact, pe date exacte. Exact. Date din piață, nu date din altă parte. Deci, diferența este uriașă și ai doar avantaje. Nici nu există dezavantaje dacă folosești conceptul ăsta. Dacă le punem în balanță, trading pe statistici și probabilități și celelalte concepte, ai doar avantaje cu statistică și probabilități. Pentru că ai și timp, te bazezi pe niște date exacte, nu iei decizii pur și simplu. Și de aici Subiective? blochezi cumva cea mai mare problemă în trading și anume emoțiile, Exact. disciplina. Fear of missing out. Exact, nu mai există chestiile astea, știi, ce fac acum? Da. Să deschid acum, e suport ăsta, dai pe 5 minute, vezi sell, dai pe o oră, după ce ai intrat, era buy, stai să ies din tranzacție, muți stop loss-ul, măresc take profit-ul, măresc stop loss-ul, închid tranzacția, se duce, nu se duce, am luat decizie bună. Mai stai, te mai auzi după 10 minute, nu, că sigur am greșit, că uite, pe 4 ore cum era? Și eu am trecut pe acolo. Păi nu, că am greșit, o vezi că se duce împotriva ta, începi să schimbi ca disperat, o dracu, să dai 7000 de linii de trend, să schimbi 7 timeframe-uri și asta te nebunește, efectiv, îi ia pe oameni cu capul. Și te forțează să fii disciplinat, cel mai important. Asta spun, gen blochează cumva lucrurile astea, pentru că la noi nu contează time frame-ul. Bine, acum contează depinzând dacă e o condiție, înțelegi? Nu schimbi, nu faci nimic, nu se mută stop loss decât bazat pe o condiție. Nu. Mult stop loss dacă ai în strategia ta acea condiție să mulți stop loss. Efectiv, gândiți-vă la pași, nu? Să zicem 1, 2, 3, 4, 5, 10, câte condiții ai în strategie și urmezi doar pașii aia. Nu mai există lipsa aia de disciplină, în ideea că ai plasat tranzacția, te uiți, schimbi, emoții, am ratat, trebuia să intru, nu trebuia să intru, nu? Dispar toate chestiile astea. Adică eu nu am auzit pe nimeni în program să zică că s-a mai întors vreodată și avem câți cursanți? 500? Și aproape 700. 700? Aproape 700, da. Nu mai știu. Așa vreo 700 de cursanți. Nu am auzit pe absolut nimeni, indiferent de experiența pe care ei au avut-o ulterior, că avem oameni și cu 14 ani experiență. Era tipul ăla din Norvegia, care a avut fond de investiții și toate cele, știi? Adică, știi? Oameni care ne face plăcere foarte mult să lucrăm, învățăm lucruri noi despre mentalitate, despre gânduri, despre eșec, reușite și mai departe. Nu știu pe nimeni care să zică băi, George, eu nu mai fac trading cu ăsta, mă întorc chiar la... N-a existat nimeni care să primă un mesaj și zic, băi, nu merge asta, eu mă întorc înapoi. Nu. Absolut toți oamenii ăștia care au intrat în program nu s-au mai întors niciodată să tranzacționeze în modul clasic, cu analiză, că e smart money, că e supply, din toate astea. Asta ar trebui să fie răspunsul la foarte multe întrebări când vine vorba de a alege, dar problema e că nu mulți oameni știu despre conceptul ăsta, dar asta încercăm să facem aici la Trading Busters, să aducem, să dăm șansa traderilor, nu contează dacă ești profitabil sau nu ești profitabil, nu este despre asta vorba. E vorba despre a învăța ceva nou, a da o șansă să vezi că poți să faci aceiași bani care îi faci poate acum cu analiză tehnică, cu mult mai puțin stres, să ai, de care Marius zicea, libertatea aia, libertate. Gândește cum e să faci trading 5 minute pe zi. Iar restul zilei, it's free for you. Predictibilitate și toate lucrurile astea. Bun, Barna, haide să auzim și părerea ta. Diferența este una uriașă, că nu încercăm să desenăm niște linii, hai că am desenat bine această linie acum, l-am pus destul de sus, destul de jos, acum îl văd așa, am stop loss, mă uit pe stun. Da, cum ai zis și tu, nu trebuia pus așa sau așa. Noi ne uităm direct peste date, ok? Matematica nu minte niciodată. Și în perspectiva mea, cel mai mare avantaj, o strategie bazată pe date se poate automatiza.
Strategia este automatizată, noi facem podcastul, robotul face trading. Exact. Un lucru pe care vorbesc la modul cel mai serios. Nu se poate face în industrie să se automatizeze o strategie de trading. Deci dacă strategia ta e bazată pe luarea unei decizii de către tine, că ai pus o linie de trend, n-ai cum să automatizezi așa ceva. Ai pus suport, ai pus nu știu ce... Nu poți să automatizezi. Aia e inteligența artificială. We are far, far away și cine ar da banii și și-ar pune banii în risc pe așa ceva. Da? Noi vorbim de automatizări. Noi cu statistici și probabilități, azi am creat strategia, we are happy, o automatizăm și aia. Cam asta. Busters bot, Golden bot, Euro 100 de GPI și cursanții, DAX, cursanții asta fac. Asta a început să fie next level-ul. Fiecare cursant își face strategia lui și după o poate automatiza, pam! Just like this. Poate automatiza, iar robotul nu gândește singur, pur și simplu execută condițiile strategiei. Adică, în loc să pui tu, le pune robotul. Și un avantaj foarte mare, robotul nu dă greș, că eu poate mă grăbesc, nu pun bine un Fibonacci la high, la low, ceva, și deja nivelul de intrare, nivelul stop loss, nivelul take profit sunt diferite și deja dintr-o greșeală foarte mică și cu experiență se poate întâmpla. Mai ales la calcule, să fim serioși, adică roboții au precizie 100%. La calcule, calculezi lotul, da? Poate, te grăbești, nu ești atent, cine Dumnezeu știe, în loc de, 0,2 pui un 2. Și după începe... S-a întâmplat. Pentru că e o greșeală tehnică, să zic așa, care din grabă, se poate întâmpla, știi? Robotul nu greșește aici. A făcut aia. Ai setat riscul și... Aia e tot, că vorbim de procente, că vorbim de dolari, vezi? Asta e ceva ce se poate doar cu conceptul ăsta. Vă spun foarte serios, nu se poate cu alt concept de trading. Bine, ce vedeți voi roboții ăia pe internet? Ăia sunt bazați pe martingale, grid trading sau DCA. Arbitraj deja vorbim de alte, schimb între exchange-uri și alea. DCA, dar astea sunt cele mai 3 întâlnite. DCA, martingale și alea. Adică ăsta n-are strategie în spate. Ăsta a pierdut, mai dublează, a pierdut, mai dublează, a pierdut, mai dublează. Până fie se bine, fie s-a adus tot. Da? Mor de inimă, efectiv. Mor de inimă. Adică am văzut cazuri, gândiți-vă, cu atâția oameni pe care eu i-am întâlnit în industria asta, traderi, avem, cum am spus, 700 în mentorat. Eu am văzut mii de oameni. Da? În Buster Signals aveam 2000 și ceva de oameni când era deschis, plus mulți alții înainte în academie și mai departe, și am văzut situații în care oamenii trimiteau poze cu rahaturile astea de roboți în care George, ce-i fac, știi? Păi, n-ai ce să-i faci. Adică erau și situații în care oamenii nici nu puteau să închidă. Ireal, dar nu e o modalitate de a tranzacționa. Dar roboții noștri pe care îi avem, Basel și tot celălalt, ei nu sunt minuni ale tehnologiei. Pur și simplu, un trader are o strategie bună și decide, să plasez eu sau să automatizez și să nu mai am nicio treabă cu chestia asta. Robotul face totul pentru mine. Și cel mai important aspect e că tu știi despre ce strategie e vorba în acel robot. Că dacă cumperi un robot de pe internet, tu n-ai de unde să știi ce. Deci despre asta e vorba. Plus datele pe care le ai și toate ce. Dar, recomand asta, intri în program, ți-ai făcut strategia ta și tu știi exact ce e acolo. Tu știi exact datele, tu știi exact drawdown. Deci, e mind-blowing și o să vorbim în podcast și despre AI Strategy Tester și tool-urile pe care le primești în program ca să poți să-ți faci viața și mai ușoară. Ivis, tell us, what do you think is, in your opinion, is the advantage of trading with statistics and probabilities beside using technical analysis, smart money concept, or any other form of analyzing the market, support, resistance, trend lines? Yeah, so trading with this concept is basically, it gives a chance everyone to get the same results. It's not possible that you are gonna draw trend line
you might draw the trend line one place, I might draw it in different place. So the results are gonna long term, even by a little, they will differ, and this can impact like really your edge. Here we know what the edge is going to be. We know, we have seen it, we can predict, and this is the way you can calculate how much you can risk. But it's guaranteeing, like if I'm gonna give you strategy, results are like that. It might not be the best strategy for you as a person, but the results are going to be exactly the same if you don't make any mistakes. This is very good as well. It's a system. It's like, it's not like you have to be absolutely genius, but as long as you're really sticking to the system, and the system is also finding the edge. You don't go like randomly on the chart anywhere, and you have a system. I'm gonna test this part, I'm gonna test this part, and you have the system. This is what we are teaching here, how to also find the edge, not only to trade. Obviously when you have everything in place, you automate and you do nothing, unless you're not addicted to create more and more and more strategies. Which can be, okay. It can become addiction. Yes, you reach one milestone, you make like 5% per month, and you want to make 6% a month. With the same drawdown, obviously not risking more. And, that's what, don't lose the money. That's an important thing in trading, all right? But you can pretty much, you have seen how much you ever have lost with this strategy, so chances it might happen, it could be, but this is the probability, this is what we are doing here. And everyone can make the same results, and it's not about the discretion anymore. Yeah, I mean, we can give the example with Buster Signals, where think about it, in this moment in Buster Signals there are about 1,200 members, and for you to understand, when we say statistics and probabilities, if I use a strategy and I'm giving you that strategy to you, you'll have the exactly same results as I have. You'll have the same entry, you'll have the same stop loss, you'll have the same take profit. You understand this? 1,000% the same. When it's come with, technical analysis, just think about any trader in this world that's selling strategies, and when they say, oh, I will give you my strategy, there is no way. He cannot give you his head. And experience. He cannot give you his head. Maybe here he sees support on 5 minutes. Then he changed 15, 30, 1 hour. Now he'll see maybe resistance because it was a bigger resistance in the back. A trend line that shows sell, a trend line, same freaking trend line now say buy. He cannot give you the strategy. There is no way for two persons to think the same. But when we talk about statistics and probabilities, I don't think, you don't think, you execute the steps. I already created a strategy, that's it. That's the same strategy for Marius, for Ivis, for Barna, for you, for all your friends and everyone else. That's why in Buster Signals, if you follow us on Telegram, Instagram, Telegram more, there we post, you can see that each and every person that is in the group has the same trade. Of course, the money can differ depending now. You choose the risk, the account size and all the other stuff, but the entries, the stop loss, the take profits are perfectly the same. And what I say about backtest. When you do a backtest and you analyze the market in any way, you cannot trust that, guys. That's not real backtesting. I see people, I have this win rate with this risk reward. That's not true. If you don't trade with statistics and probabilities, what you have is absolutely not true. For me, if I use, let's say Buster, the strategy that I'm using for Buster Signals, Buster's bot. If I go with that strategy 10 years ago, I will execute the same trades with the same conditions. I don't think. There will be same condition. 5 years ago, same condition. Now, same conditions. In 2 years, I will execute the same conditions. In 10 years from now, I will execute the same condition. Nothing will change for me. So those are real data. But if you analyze the market, if you go 10 years back, I don't know if you even can. On futures. Right? Yeah. So then maybe there you will see, you'll start changing. 5 minutes, 15, 1 hour,
then trend lines, then support resistance. Wow, that's nightmare. And then you come now. And what will make you believe that you will make the same decision now as you made 10 years ago? What? Because it's about how you think, how you feel, what you see right now. But for me, I will do the same things. If you trade on statistics and probabilities, it doesn't matter what's going on. You will take the same decision because you don't take decisions. The decisions are already made. Now you just execute them. That's why it's easy to just create a bot and the bot will execute them for you. Exactly, and I also want to add one thing that I receive many questions about, like if many people are going to use the same strategy, isn't the edge going to fade? But we retailer, we're like microscopic on what's happening. You could give like 10,000 people, they're not going to move market. Like it's... I remember this question a lot, when we had Buster Signal open. And it was, we only had Buster Signals. We had over 2,000 members, there. That was 3 years ago. Yeah, I think so. 3 years ago. Mm-hmm. When we started the Trading Busters project, I started with sending Busters my trades. So we grew up there 2,000 and something members, and this question was, one of the most asked question. George, what if the strategy will lose the edge because everybody's making money? No, that's in the forex market. It's 5 trillions every single day that it's exchanging. So you cannot scratch this. There is no way for you to scratch such things. All right, there is no way. So no worries about this. Da, cum am spus, thanks Ivis for the answer. Cum am spus și în engleză, asta înseamnă statistici și probabilități, cum am dat exemplu strategia pe care o folosim în Buster Signals și faptul că absolut toată lumea care are Buster Signals, da, avem aceleași rezultate. Pentru că toată lumea are același entry, are același stop loss, are același take profit. Dacă eu fac astăzi o strategie, o creez acum de la zero și eu dau lui Marius, eu dau lui Barna, eu dau lui Ivis, eu dau ție și tu boss, dar oricui vrei tu, o să vezi absolut fiecare dintre noi va avea exact aceleași rezultate. Deci dacă tu ai zero experiență în trading și știi doar să folosești platforma de trading, tu nu trebuie decât să plasezi. Urmărești pasul 1, pasul 2, pasul 3, la urmărit, ai plasat, aia e tot. Vom avea aceleași rezultate, indiferent ce se întâmplă. Nu contează că Marius gândește într-un fel, Barna într-un fel, Ivis într-un fel, tu gândești într-un fel. Pentru că în momentul ăsta tu ești doar un executant. După ce strategia a fost creată, tu nu ești decât un executant. De-aia e ușor să o automatizăm. Dar când tranzacționezi cu o analiză tehnică sau mai știu eu ce, păi eu văd lucrurile, eu vreau să... Păi da, asta pe 15 minute arată așa, pe o oră arată așa. Mai trag o linie, mai pun un suport, dar nu mai e, că ăsta nu mai e suport, că în spate a fost rezistență, e retest, da? Marius zice, nu, că ăsta e sell, uite, păi da, dar suportul ăsta mie mi se pare mai puternic, nu? Barna vede altceva, nu știu ce vede, uite pe... Bai. 4 ore, e bai, nu e, că pe 4 ore e bai, nu e, ce vede el George sell aici, știi? Și uite așa, la final, eu am sell, Barna are bai, Marius și-o avea și el, stop loss-ul unul are aici, unul are aici, stop loss-ul, păi pun stop loss după high, păi eu văd un high, Barna vede un high, Marius un high, ăsta îl vede pe 4 ore, pe 1, tu poate îl vezi pe 5 minute. De asta nu poți să ai aceleași rezultate când iei decizii. Da? La fel și la backtesting. La noi backtesting-ul, toate condițiile care le-am acum, le-aș fi avut și în 5 ani de acum încolo și în 10 ani și le voi avea și peste 5 și peste 10. Că eu nu iau decizii. Da? De asta e ușor pentru noi să facem backtest și să avem date clare pe care să ne bazăm ulterior. Money management-ul, să știi max drawdown, negative strike, alea sunt cele mai importante, să știi. Dacă nu știi care e negative strike-ul tău, de unde să știi tu ce să riști. Nu prea poți, ai văzut, nu prea ai cum. După, cum probabil ați auzit, dar Academia Trading Busters nu este doar despre
un curs de trading și nu este doar despre a lucra cu un mentor, ci este despre multe alte beneficii, deoarece eu cred cu tărie și am văzut asta în anii ăștia de când facem lucrul ăsta, de când ne ocupăm cu programe educaționale, că pentru a avea succes în trading sau succesul, să zic, rata de succes crește dacă le oferim oamenilor un întreg ecosistem. Și de asta, în momentul când intri în Academia Trading Busters, ai acces la BustersBot, care este una dintre strategiile mele trading automatizate, și ai acces și la un cont Instant Funding de la Funding Dynasty, care este firma mea de prop trading. Ce înseamnă Instant Funding? Pentru care nu știu, firmele de prop trading te pun să treci challenge și după aia verificare și după primești contul Instant Funding și de acolo începe profit split-ul. Că e 80-20, că e 50-50, depinde de firma de prop, depinde de scap acum, condițiile firmei de prop trading, da? La Funding Dynasty oferim până la 80-20, adică 80% din profit îl făcut pe contul respectiv îl păstrezi tu, 20% firma de prop trading. Deci noi, în momentul când intri în Academie, primești acces la BustersBot, care poți să-l folosești pe orice cont al tău sau să-l folosești chiar pe contul Instant Funding și asta, din punctul meu de vedere, ajută. Dar vreau să îi întreb și pe băieți acum, spuneți, cât de mult impactează în reușita cursanților faptul că au acces la BustersBot și au acces la contul Instant Funding din primul moment care intră în Academie, asta aducându-ne ideea că câtă presiune ia după umerii oamenilor. Consider că are un impact foarte mare pentru că având robotul de tranzacționare și un cont funded, automat a doua zi poți deja să începi să faci bani. Adică nu știu în ce comunitate mai poți să faci chestia asta. Adică astăzi intri în program și a doua zi... Bă, chiar e pe bune, fără... Da. Faptul că, mai ales când nu riști banii tăi. Mai ales dacă ești nou, e foarte important. Are un impact psihologic foarte puternic. Pentru că oamenii încep cu dreptul. Și asta automat le schimbă și lor percepția și motivează foarte mult. Exact, e vorba și de... Bă, chiar poți să fac asta, știi? Mai ales când vin retrageri. Trebuie să construiești încrederea aia. Ajută foarte mult la încredere, exact. Foarte important, foarte... a fost o decizie foarte bună că li s-a oferit șansa asta să aibă și un cont finanțat din prima și un robot care pur și simplu îți ia 5 minute să înveți cum funcționează. Nu trebuie să știi să codezi, da? Ca să îl folosești. E un plug and play. E un plug and play. Exact. Doar să fii atent cu riscul, să respecti termenii și condițiile. Na. Bineînțeles, riscul și toate astea, fiecare și le alege în parte, depinzând de apetitul pentru risc, toate lucrurile astea. Bineînțeles, vă ajutăm să înțelegeți, da? Nu vă dăm noi cât să riscați, vă ajutăm să înțelegeți cum să alegeți cel mai bun risc ulterior, dar tranzacțiile astea sunt toate la fel și faptul că nu riști banii tăi, nu trebuie să mai scoți bani din buzunar. Faptul că poți să reinvestești banii care îi faci, fie într-un cont personal, fie să cumperi alte conturi. De la orice firmă de prop trading nu te condiționează nimeni să folosești funding. Dynasty, ba chiar încurajăm. Și cel mai important aspect, faci bani în timp ce înveți, adică. Asta e, cred că ce a schimbat și ce a dus foarte mult la reușită din punctul meu de vedere în program. Rata oamenilor, 100% nu e niciodată, știi? Nu există 100% ca fiecare om care intră în programul nostru de mentorat, 100% o să reușească, pentru că sunt foarte multe variabile. Unii poate n-au timp, efectiv. Intră în program și ne auzim odată cu ei și de atunci tragem de ei și nu mai dăm de ei. Sau poate își dau seama că nu e pentru ei. Sau poate își dai seama pentru ei și încă, ăsta e un lucru bun, să știi. Faptul că, uite, hai că dau dintr-una dată și asta zic, uite, eram mesaje care odată m-a marcat de la un cursant a fost, n-a fost un mesaj cu, bă, George, am reușit, mulțumesc, că asta primim o grămadă, dar asta mi-a rămas în cap, pentru că am primit un mesaj de la cineva și mi-a zis, băi, George, îți mulțumesc pentru programul ăsta, pentru că mi-a arătat că nu e pentru mine. A zis, băi, nu cred așa. Mi-a zis, băi,
nopți nedormite, ceartă cu familia, bani pierduți, atâția ani de zile, știi? Și acum îmi dau seama pe programul tău de mentorat, în ideea, lucrezi cu un mentor, vezi exact realitatea din domeniu, exact ce se întâmplă, cum se face. Nu e pentru mine. Băi, mulțumesc că mi-ai arătat chestia asta, știi? Da? 100% nu va fi niciodată, că nu se poate lucrul ăsta, dar eu zic că e greu ca cineva să ne bată în lumea asta, nu doar în România, în întreaga lume a ceea ce înseamnă reușita oamenilor care intră în programul nostru de mentorat. Pentru că nu e vorba doar de cât de bun e cursul. E un concept nou, elimină emoțiile, toate lucrurile astea. Mentor care te ajută să începi cum trebuie. Plus asta, Busters Bot, contul Instant Funding. Nici nu aveți idee, dacă faceți trading știți exact ce înseamnă chestia asta, să ia presiunea aia după tine și să-ți construiască încrederea în tine. Să vezi, a trecut o lună, am făcut bani, îi scoți, te duci și îi arăți la nevastă, cumperi ceva pentru copii, le arăți părinților că, nu sunt doar cifre pe ecran. Nu sunt doar cifre pe ecran. Funcționează, nici nu aveți idee cât de mult asta construiește încredere. Și în momentul când tu vezi că funcționează, zici, e bine să fiu disciplinat, deci e bine să ascult de Marius, de Barna, de Ivis, e bine să fac asta, e bine să fac asta. Și imediat se schimbă totul. Plus presiunea aia, că nu mai e presiunea aia. Dar trebuie să învăț acum. Acum trebuie să învăț. Și ce să zic, când vine mentalitatea asta, grăbești lucrurile, nu aștepți să ai cea mai bună strategie care să fie ok și să zică mentorul, da, merge. Nu mai ai răbdare. Când zice mentorul, nu, că nu e bun, hai să testăm. Și începe aia. Eu folosesc pe asta. Acum nu te putem obliga să nu folosești strategia, știi? Noi putem să, dar ce se întâmplă? Tu ești în goana aia că, am intrat în program, au trecut atâta timp, trebuie să fac bani. Și goana aia te face să riști foarte mult, să folosești o strategie care nu e optimizată destul și uite așa rămâi în roata aia șobolanului, dar așa e chestia asta, nu? Nu mai e presiunea aia pe tine că deja ai o strategie, funcționează, nu te încurcă cu absolut nimic că e un robot, deci nu te încurcă cu absolut nimic, nu e ceva extra pe care tu trebuie să-l faci. Să-ți încurce jobul și programul de mentorat în sine. Barna, care crezi tu că e impactul? Are un impact foarte mare și prima întrebare pe care îmi pun studenții. Doar atât? Doar pornesc MetaTrader, C-Trader, aplicația respectivă? Da. Dar sigur? Da, sigur, îl pornești, odată setezi riscul, nu trebuie setat zilnic, nu trebuie schimbate condițiile, odată setat, după plug and play. Zilnic trebuie pornit... Dacă nu ți-ai un VPS. Dacă exact. ți-ai un VPS, deja... Acolo rămâne. E 24 din 7, da, non-stop. Și cum ai zis mai devreme, nu au acea presiune mare. Hai că am intrat în programul de mentorat, am investit atât, trebuie să recuperez banii. Din prima zi, a doua zi fac bani și între timp, liniștit, pot să învețe, să se focuseze, să găsească cea mai bună strategie. Nu că e acceptabil, hai repede și am intrat de atunci, am acest cont, am drawdown-ul atât și hai repede să risc mult, să recuperez repede și... Dai din frontul ta. Da. Efectiv. Exact. Efectiv, presiunea aia că trebuie să fac... să știți că ce vă zic aici, eu nu vă zic că așa am crezut că e cel mai bine. Știm, pentru că noi n-am avut posibilitatea să dăm instant funding de la început. Proiectul Trading Busters de 3 ani, Funding Dynasty, firma noastră de prop trading de 2 ani. Contul Instant Funding a fost creat acum un an de zile. Pe de altă parte, robotul de trading a fost automatizat la final, în decembrie 2023. Deci noi știm, adică noi am analizat datele, vorbim aici de analiza datelor pe care le aveam înainte când cursanții nu primeau cont-funded, nu primeau robotul de tranzacționare, primeau exact același tratament, exact același curs, exact același proces, dar acum rezultatele în program sunt net superioare. Și asta în cauza că ai nevoie de un ecosistem. Deci toate lucrurile astea, pas cu pas, se adună, adaugă valoare, ia presiune și ajungem să avem o rată atât de mare de succes în program care, vă promit, nu o bate absolut nimeni.
Nu în România nicio șansă, că nu poate să ofere nimeni ceea ce oferim noi. Dar nici la nivel global. Exact, nici la nivel global. Adică nu există așa ceva. Deci în momentul de față, puteți să căutați oriunde în lumea asta, nu există ca cineva să poate să ofere genul ăsta de ecosistem. Nu există. Poate ori mai fi în anii următori, cine știe. Se copiază multe, dar în momentul de față absolut deloc. Iris, tell us the impact that offering Buster's Bot and an instant funded account from the beginning to the people that join the academy impact the success ratio of the people that join the mentoring program. How important is this, and what's the feedback that you get from the clients when they also receive this? So yeah, first of all, it's an absolutely great chance to get in action right away. Many people, they are very impatient, but this is a good thing because they want to get their hands on something. Of course, since you're here to learn, beginning you could make a lot of mistakes. So it's a good thing that, okay, you'll get also introduced to the prop industry right away because you're gonna stumble on it sooner or later. Here you have a support of that, like how much you can risk, and all of this is being explained. But since you don't know how to trade yourself, you can take a bot, like experienced trader. You have developed it yourself. You have tested. It has been here around for a long time. So it's absolutely a great experience to get to start doing everything and see how actually trading looks. Even though you're not really doing much yourself, you just see, and you are saved from mistakes. And okay, if you get like a funded account, you can make a lot of mistakes if you would not use any other solution. And for some students, like I mentioned before, I'm asking like, what's your experience? Maybe I wish you the best, but you should not trade a funded account right away. You might just blow it in your first trade. You don't know what you're doing. So your solution, either you use already fixed solution for that, or you have to learn a little bit, and then I'm gonna give you the funded account. It's there. It comes with the program, and again, I'm coming back to where I started. It's like it's tailor suited for everyone individually. Like that's why we're here. We're looking what would be the best combination, and it's great. It's everyone is happy they can make money, like even though without really knowing how to do it yet. And they see it, they learn it, they ask questions. Why did that? Why? And then on the way in the process, seeing that is also becoming much easier. Because it's not just about that we really need to show to the people that they can make money the next day. I'm super honest, that was not at all my intention. My intention with offering the Buster's Bot and the Instant Funding account is to help people build the confidence in this domain. Confidence that they see that they put that on the Instant Funding account, so they see that trading is working. They can create a strategy that can make money. And they also see that they can make money with someone else's money. So they can dream big. They can achieve millions of dollars in funding. So this is, that building the trust in the industry first. Build the confidence. Get some money, and again, I say this in English also. Show it to your wife, your husband, because we have a lot of women that are trading. There is not much difference in these days. Showing to your parents and all this stuff, and from that you will get more support from them. Because otherwise, why you do this? Why you do this? You are losing money. They don't understand. It's normal. Trading is taboo even in these days. But when you show results, that will basically help you to grab support for people around you. And I know, I say, it doesn't matter what the other thinks. Come on, man. We are human beings. It will be all the time important what the loved ones talk about. Okay, you don't care about the hater. But when your girlfriend say, I told you, you lost again, you la la la. Because maybe you lost a lot until now, Your parents say, go to college, get a job, a real one, So this impacts you. This puts you in a position when you rush things,
But when you start showing that, look, this is real. Okay, it's not that much in this moment, but I'm building it. And it's giving you the time to not rush the process in learning and have in the end your own trading strategy, or of course, an infinite of trading strategies. It also doesn't mean you are stuck with the strategy you gave, like, or the bot. No, That's why you're in mentoring. You maybe will find something better, and but you are more comfortable. You know, inside out. It's also very important to maybe beat the system you have seen so far. It's very motivating. happened so many times. Many times, guys. So many students beat the strategy that I have on Buster's boat. That's a strategy that I developed 5 years ago, and there is no change in that. You know, I'm still working after 5 years, every single time when it's trading. All right. So the purpose in the program is to help you, create your own strategy. După cum puteți vedea, întrebările sunt foarte lungi pentru că am vrut să dau șansa fiecărui mentor să răspundă, să nu grăbim absolut nimic. Nu vreau să vă țin aici câteva ore, așa că vom reveni cu partea a doua a acestui podcast. Vor fi întrebări în partea a doua legate de pattern-uri pe care noi le vedem în ceea ce... care sunt caracteristicile oamenilor care reușesc, care sunt caracteristicile oamenilor care nu reușesc și o să vedeți dacă vorbim de procente foarte, foarte mari. Niște caracteristici specifice anumitor tipologii de oameni, da? Și ăsta este bazat pe un eșantion de 700 de persoane și 3 ani de zile în care noi facem chestia asta, da? Plus importanța AI Strategy Testerului, un tool care pe noi ne ajută să ne lua înainte 3-6 luni de zile să testăm o strategie, acum o testez în 2 minute. Da? Foarte, foarte multe informații despre partea asta, așa că ne vedem în partea a doua a acestui podcast. Vă mulțumesc că ați urmărit și dacă prezintă interes, vă așteptăm și în partea a doua.